toată presa din România plus CCR-ul țipă cât poate de tare Călin Georgescu președinte. Ce? Cum? Cum adică, mă? Cum e posibil așa ceva? Păi stai câteva minute cu mine în videoclipul ăsta și o să-ți explic. E sâmbătă, astăzi deja e o săptămână de când Călin Georgescu a fost votat cu 23%, mai bine de 2 milioane de oameni l-au votat și se pare că fosilele securiste comuniste n-au mai ținut pasul cu tehnologia și cu tot ce ține de munca lor și au pierdut total de sub control alegerile, așa cum s-au descurcat să le țină sub control până acum, doar că acum rușii i-au mâncat și au început să se bâlbâie, au început să facă numai tâmpenii și presa pare că oamenii ăștia de la televiziuni ori sunt proști, ori fac pe proștii, pentru că eu altfel nu-mi explic, nu găsesc niciun fel de motiv pentru care ei ar face asta. Au început să se certe cu românii, au început să le spună că sunt proști, că sunt analfabeti funcțional, că n-au înțeles, că sunt vulnerabili și că n-au înțeles propaganda. Bă, românii care l-au votat, sau cei mai mulți dintre românii care l-au votat pe Călin Georgescu nu sunt proști, nu sunt analfabeti funcționali. Adică cei mai mulți sunt plecați afară, cei mai mulți sunt, uite, o treime din ei au între 18 și 24 de ani. Sunt oameni care au mers la școală, oameni care au business-uri afară sau aici, antreprenori, notari, avocați, o grămadă de oameni care știu ce fac, l-au votat pe Călin Georgescu și nu sunt nici pe departe proști. Doar că s-au săturat de voi, bă, s-au săturat de Partidul Stat. Nu vă mai suportă, efectiv nu vă mai suportă și tot ceea ce faceți voi e să îi întărtați și mai tare ca data viitoare, când o să fie tur 2, să-l voteze inclusiv pe mine, eu care m-am poziționat neutru, adică pentru mine nici băiatul ăsta, nici Lasconi nu sunt capabili, competenți pentru funcția de președinte al României. E posibil ca și eu să mă duc să-l votez pe Călin Georgescu, deși n-aș vrea sub nicio formă, dar dacă mai continuați cu toate mizeriile voastre, asta o să faceți și o să fie vina voastră că băiatul ăsta o să ajungă președinte, dacă vă mai țineți de toate mizeriile pe care le faceți. Nu-i mai certați pe oameni, bă fraților, nu-i mai certați pe oameni. Oamenii s-au săturat de Partidul Stat și vor pe altcineva care n-a mai fost. Dar toată lumea cu care am vorbit spune același lucru. Nu-i mai vrem pe ăștia, nu-i mai suportăm. Nici măcar nu vrem să auzim argumente de pro-contra, nu ne interesează. Da? Și voi ce faceți? În loc să încercați să le arătați de ce n-ar trebui să-l voteze pe Călin Georgescu data viitoare, voi începeți cu sunteți proști, mă, sunteți analfabeti funcționali sau cum a zis domnul CTP. Sunt vulnerabili. Oamenii care l-au votat pe Călin Georgescu sunt vulnerabili. Bă, nu se poate, bă, să te duci la un om, să încerci să-l convingi de ceva și să începi cu a-i spune că e prost. E la mintea cocoșului că din momentul în care tu te-ai dus la un om și i-ai spus din start, bă, ești idiot, ești dobitoc, ăla nu te mai ascultă, pur și simplu, oamenii nu te mai ascultă. Și am dovada reală la mine în mașină, eu fac Bolt. Și săptămâna asta toată lumea a făcut emisiuni, a făcut podcasturi, tot ce ține de chestia asta și n-aveam timp să-i urmăresc, pentru că chiar m-a interesat subiectul. N-aveam timp să-i urmăresc în timpul liber pe toți, așa că am pus telefonul pe bord și am început să ascult Fire, Pătraru. Ăștia sunt cam singurii doi care, Fire și Pătraru,
care de-a lungul timpului, de ce îi ascult pe ei? Pentru că de-a lungul timpului au trecut prin filtrele mele de încredere, da? Deci de-a lungul timpului s-a dovedit că băieții ăștia vorbesc deschis și în favoarea oamenilor, nu în favoarea guvernelor sau știu eu ce, corporații sau așa. Și așa, am pus telefonul pe bord și i-am dat play. Băieții ăștia au făcut săptămâna asta ore întregi de stream, live, amândoi. Și ce am observat la oameni, că până și pe băieții ăștia în care eu am o oarecare încredere, nu-i mai ascultă. Oamenii nu mai vor, pur și simplu nu mai vor să mai audă niciun fel de argument. Și au dat seama că toată lumea, că exact asta a și făcut, toată lumea i-a sărit în cârcă lui Călin Georgescu cu tot ce ține de chestia asta, că el n-ar trebui să fie, că e rusofil, că e securist, e așa, dar nu contează. Toată lumea a încercat să-l demonteze pe Călin Georgescu. Inclusiv televiziunile plătite, care au fost plătite de partide, ca să le facă propagandă, Digi cu USR-ul să știe clar, Antena 3 cu PSD-ul iar să știe clar. Da? Deci toate televiziunile astea au zis că s-a vorbit că TikTok-ul a favorizat pe Călin Georgescu și ei au primit bani de la partide ca să-i favorizeze pe ceilalți. Deci cât de ipocrit să fii, să primești bani de la un partid, tu ca televiziune, și după aia să spui că TikTok-ul l-a favorizat pe Călin Georgescu. Păi voi n-ați făcut același lucru cu partidele voastre de casă, da? Deci dacă TikTok-ul, ok, l-a favorizat pe Călin Georgescu, dar Antena 3 pe de altă parte a fost platforma PSD-ului, Digi a fost platforma USR-ului. Și oamenii au înțeles asta, bă, s-au prins de chestia asta, da? Nu mai puteți să-i mai mințiți cu chestia asta, da? A spus băiatul ăla în direct, a intrat peste Gâdea și a spus: bă, da, bă, voi sunteți vinovați pentru că primiți bani de la partide și pentru că nu vă mai crede lumea. Și lumea nu se mai uită la voi. Și dacă se uită prin voi. Nu vă mai ascultă. Puteți să le spuneți orice. Cel mai adevărat argument, cum vrei să-i spui, oamenii nu vă mai cred, bă. Pentru că ați fost niște javre ordinare și pentru că i-a susținut pe băieții ăștia pe sute de milioane de euro, milioane de euro, și oamenii s-au prins de chestia asta. Și nu vă mai ascultă. Am încercat și eu să vorbesc cu ei în mașină, să le explic anumite lucruri, că bă, uite, nu e chiar așa. Oamenii nu mai vor să mai audă nimic, niciun fel de argument, pentru că și-au dat seama că presa încearcă l-a demonizat efectiv pe Călin Georgescu și încearcă să-l dezmembreze puțin câte puțin. Și cum? Făcându-i pe alegătorii lui niște proști imbecili analfabeti funcțional. Și bă, cum vreți voi să-i convingeți pe oamenii ăștia? 2 milioane de români l-au votat pe Călin Georgescu și acum voi le spuneți că sunt proști analfabeti, bă. Așa, asta e strategia voastră? Așa vreți voi să îi convingeți pe oameni să nu-l mai voteze? Spunându-le că au fost proști? Voi chiar vă așteptați ca oamenii să vă asculte? Ceea ce mie mi se pare noaptea minții, bă, noaptea minții. Nu poți să-i spui unui om că e prost și după aia să te aștepți ca el să asculte tot ce vrei tu să-i spui în continuare. Că ai încheiat discuția. Și al doilea subiect este despre Curtea Constituțională. CCR-ul care pur și simplu a dat foc la democrație. Nu știu cine conduce pe acolo, cine face, cine drege, dar probabil vechii securiști care și-au luat-o în gură de la ruși pentru că nu s-au prins la timp de ce au vrut să facă pe TikTok. Așa, au început să o dea la întors că renumărarea voturilor. Acum prima oară vor să renumere voturi. 9 milioane de voturi vor să le renumere, ceea ce mi se pare incredibil, o să dureze o veșnicie. Plus că oamenii iar s-au prins. Cum adică, bă, renumărarea voturilor? Iar s-au prins de combinație.
a ieșit cine nu trebuie și acum o dați la întors că n-a fost corect, că nu știu ce. Părerea mea e că băieții ăștia nu le-a ieșit lor treaba cum au vrut ei. Și acum s-au prins că Lasconi n-are nicio șansă cu Georgescu. Și acum asta încearcă, să o scoată pe ea din peisaj. Ca să-l bage pe Ciolacu, pentru că ei ar crede, după părerea mea, că Ciolacu ar putea să-l bată pe Georgescu. Problema e că oamenii s-au prins de chestia asta și s-au întărtat și mai tare. Deci prin tot ceea ce faceți voi, îi întărtați și mai tare pe oameni. Vă spun, inclusiv pe mine, dacă o scoateți pe Lasconi și îl băgați pe Ciolacu, eu o să mă duc cu toată familia mea, o să încerc să conving pe toată lumea din jurul meu să-l votăm pe Călin Georgescu. De ce? Pentru că din cauza voastră, bă, că sunteți niște zdrențe ordinare și pentru că vreți să anulați democrația, da? Și aveți și planul 2. În cazul în care nu reiese a doua numărătoare cum vreți voi, da? CCR-ul are în plan să anuleze turul 1 de scrutin. Să-l mai facem încă o dată. Și din nou, astea nu sunt vorbele mele. Eu am văzut treaba asta la oamenii din jurul meu, prieteni, apropiați, familie, neamuri, până și oamenii de la mine din mașină s-au prins de chestia asta. Pentru că voi ați văzut că n-a ieșit cine vreți voi și acum vreți să refaceți toată chestia, ceea ce e total nedemocratic. Și oamenii pur și simplu s-au frustrat mult mai rău când au auzit chestia asta. Inclusiv mama m-a sunat, eu nu auzisem, m-a sunat mama și mi-a spus: ai văzut, mamă, ce vor să facă ăștia? Vor să refacă votarea pentru că nu le-a convenit lor cine a ieșit. Și am zis: bă, n-are cum, ce aia, e nebunit. Eu o certam pe mama, că mi s-a... nefiind la curent cu ce se întâmplă, așa, într-o zi am ascultat doar muzică, n-am mai suportat să mai aud ce să mănâncă rahat la radio. Și m-a sunat mama să-mi spună că, uite, bă, băieții ăștia vor să anuleze democrația din România. Și aici cred eu că greșiți cel mai tare, pentru că dacă vreți să dați foc la țară, e posibil ca oamenii să vrea și ei să dea foc la țară. Și data viitoare, dacă vreți să refaceți alegerile, e posibil ca Georgescu să iasă din prima cu o majoritate covârșitoare la prezidențiale. Și asta o să fie doar vina voastră, bă. Pentru că ne tratați, exact cum am scris și am vorbit și în clipul trecut, ca pe niște gloabe proaste, ca pe niște căcați care nu contează. Da? Deci oamenii au luat-o personal și nu mai pun botul la niciun fel de argument cât de bun ar fi el. Nu mai vor să mai audă, nu vă mai suportă. Și vă spun că dacă o să continuați așa, data viitoare, când o să existe votul la prezidențiale, cum o fi el, turul 2 sau refacerea turului 1, dacă va mai exista, dacă nu vă hotărâți voi să ne băgați într-o dictatură de asta sub cine știe ce formă, oamenii se vor duce și vor vota la ambiție cu rusofilul ăsta, cu băiatul ăsta, pentru că altfel n-ai cum să-i spui. Și acum, dacă încă mai sunt oameni care l-au votat pe Călin Georgescu la minutul ăsta 14 și dacă v-am captat atenția și dacă vreți să ascultați în vreun fel de cineva care n-are nicio legătură cu ce se întâmplă acolo, pot să vă dau niște motive pentru care n-ar trebui să-l votați pe Călin Georgescu, deși, iară, din nou, Lasconi e pământ de flori, nu are nicio legătură cu postul ăsta. Păi, în primul rând, băiatul ăsta minte, deși lui îngheață genunchii, minte de sparge. În primul rând, vă ascunde faptul că el nu e creștin ortodox. Și pentru cei mai mulți, pentru mine nu contează că eu nu sunt religios, dar pentru cei mai mulți români care și-au pus încrederea în el, contează că el nu e creștin ortodox și nu v-a spus asta.
E protestant, în ce am înțeles, nu știu de ce sectă, de ce nebunie pe acolo, dar e protestant, nu e creștin ortodox, da? Vorbește tot timpul despre Dumnezeu, cum are el legătura lui personală cu Dumnezeu, zici că are comunicație directă cu divinitatea și vouă nu v-a spus că nu e creștin ortodox. A doua, omul e securist, deci omul e cel puțin colaborator cu securitatea. De ce? Și cei mai bătrâni dintre voi știu asta și cei mai tineri dintre voi, pentru că sunteți o treime până în 24 de ani, ar trebui să întrebați cine își făcea studiile în străinătate pe vremea lui Ceaușescu. Nu orice om din România avea dreptul să plece la studii în străinătate. Singurii, și aici nu trebuie să mă credeți pe mine, trebuie să-i întrebați pe băi mai bătrâni de la voi, din cercul vostru de încredere, singurii oameni care făceau facultatea în străinătate, indiferent unde, făceau parte din fosta securitate comunistă. Și băiatul ăsta și-a făcut studiile în America în 86. Și asta e un fapt, nu e o chestie publică. Da? E fapt. A luat bacul el cu 10, că s-a lăudat că a luat bacul cu 10. Și după aia s-a dus și și-a făcut facultatea în Statele Unite. Iar, încă o dată, nimeni, nu orice marțafoi din statul comunist român, da, n-avea dreptul să facă chestia asta. De ce? Pentru că Ceaușescu îi țineau pe români închiși aici în închisoarea România și n-aveai cum să te duci tu să te educe altcineva. Ei, comuniștii, trebuia să te țină sub control, să țină mentalitatea la nivelul la care o voiau ei. Și doar oamenii lor mergeau în străinătate să fie educați ca să învețe cum să-i manipuleze pe oameni, pe românii care trăiau atunci cum trăiau, da? Bun. Al doilea motiv pentru care să nu-l votez pe Călin Georgescu este că n-avem nevoie, n-ar mai trebui să căutăm un politician de care să ne lipim, în care să avem încredere, de care să ne îndrăgostim, așa cum zice Pătraru, că ne-am mai îndrăgostit și de alții, bă. Da? Ne-am mai îndrăgostit și de alții. Cum ar fi Băsescu, cum ar fi fost Iliescu în 90, când le-a luat mintea românilor și i-a păcălit cu strategiile lui și l-au votat în proporție de 80%. Cum a fost și prietenul nostru Iohannis, care a venit și am zis, bă, uite mă, neamț, om serios, vorbește 3 limbi străine, e prezentabil, înalt, băiatul, bate cu pumnul în masă, are boașe, da? Și ce a făcut? Ce a făcut Iliescu? Că au fost îndrăgostiți oamenii de el. Ce a făcut Băsescu? Că iară oamenii au fost îndrăgostiți de carisma lui și glumele lui proaste și așa. Și Iohannis de nou. Ne-au tratat toți la fel. Și acum de ce credeți voi că băiatul ăsta care se dă din afara sistemului când el de fapt este din sistem, da? Că dacă a fost colaborator al securității, e din sistem. El a recunoscut că a avut un mentor, îmi scapă numele, mentorul lui a fost securist 100%, da? Și el a spus că ăla a fost mentorul lui. De ce credeți voi că un om care a fost în sistem o să schimbe paradigma și o să fie patriotul ăla adevărat, cu frică de Dumnezeu, care vrea binele poporului român? De ce credeți voi asta? Cum toți până acum au promis și după aia ne-au dezamăgit și acum băiatul ăsta o să vină și o să schimbe el totul și o să curgă lapte și miere în țara asta și totul o să fie bine. Și al treilea motiv pentru care, și ultimul și încheiem, este că omul este, din declarațiile lui, da, se dovedește a fi anti-european, antidemocratic, anti-NATO, anti-UE, anti-Schengen, da? El a zis cu gura lui că se bucură că noi n-am intrat în Schengen, că noi ne intrând în Schengen
Faptul ăsta e bun pentru țăranul român. Cum e bun pentru țăranul român faptul că noi n-am intrat în Schengen? Că țăranul român, dacă produce grâu, tirurile noastre stau cu orele în vamă în loc să circule de colo-colo și să fie totul mult mai ieftin și mult mai ușor de făcut. Da? Noi nu putem să ne izolăm, da, cum a zis el, că trebuie să fim neutri. Noi nu avem cum să fim neutri între est și vest pentru că suntem la graniță. Noi nu avem o șansă asta, noi nu avem oportunitatea cum e Elveția, care e înconjurată de munți și care are armată și buncăre și are toate pârghiile necesare pentru a fi neutră. Noi nu putem pentru că nu ne ajută nici poziția nu ne ajută geopolitica deloc, că suntem prinși la mijloc. Întotdeauna am fost prinși la mijloc aici, că au fost rușii, că au fost turcii, că au fost Habsburgii, că au venit americanii, că au venit toate popoarele care au venit pe aici, au mărșăluit. De ce? Pentru că nu ne ajută geografia. Suntem prinși la mijloc aici, n-avem cum. Trebuie să luăm o parte. Da? Și dacă o să dăm foc la țară și o să ne dăm cu rușii, toți investitorii din vest o să fugă de aici și economia o să se ducă în cap și tot ce am obținut noi în ăștia ultimii 20 de ani în care se vede clar și nu poate să spună nimeni că economia din România nu a crescut și că noi o ducem mult mai bine, tot ce am muncit noi în ultimii 20 de ani să facem o să se ducă dărâpă. Dacă băiatul ăsta să ține de ce zice. Că poate să și iasă și să se modereze, cum s-a moderat și Trump, cum s-au mai moderat și alții prin Europa de extremă dreapta, prin Italia, alții vor până în Germania să facă niște tâmpenii, dar de obicei se dovedește că în momentul în care ajung la putere se mai moderează cu extremitățile lor. Na, în fine. Cam asta a fost clipul de azi. Dacă ai rămas până aici, vreau să-ți mulțumesc foarte mult că te uiți la mine și să iei în considerare faptul că pe mine eu sunt neutru în toată chestia asta și nu cred că vreunul dintre oamenii ăștia doi sunt reprezentativi pentru România. Eu cred că amândoi sunt foarte subțiri în cunoștințe și oricât de bine ar încerca ei să o dea, sunt pământ. Să nu-l comparăm totuși pe Călin Georgescu cu Vadim, pentru că nu are e 10 etaje sub el, în niciun caz. Și între Lasconi și Veorica nu e mare diferență. Da? Hai. Mâine o să fiu la Alba Iulia să luăm pulsul de acolo, să vorbim cu oamenii, să mâncăm o fasole cu ciolan. Așa că dacă ai rămas până la final, abonează-te, apasă pe clopoțel și dă un like, comentează, spune-mi părerea ta și ne auzim. Pa!